5 reguli pentru a avea o construcție care rezistă o viață și un pic. 1. Asigură-te că temperatura este optimă pe tot parcursul lucrărilor, adică între 5 și 25, maxim 30 de grade. Acest aspect este esențial pentru uscarea completă și corectă a materialelor adezive. 2. Alege un meșter bun. Știm cât este de important ca la finalul lucrărilor să îți placă ce vezi. Mai mult de atât, la construcția unui grătar, spre exemplu, îți dorești ca acesta să fie și funcțional. 3. Alege materiale de calitate. Asigură-te că materialele pe care le alegi sunt trainice și că au o durată de viață mai mare decât a ta. 4. Întreținerea. Este foarte important să fii informat despre modul în care se întrețin produsele pe care le alegi. Gradul de uzură este determinat și de modul în care sunt întreținute. Munca nu este gata imediat după ce meșterul își strânge uneltele. Ai și tu o contribuție personală acolo. 5. Construiește un loc în care poți crea momente unice alături de persoanele care contează pentru tine. Poate că vei reuși să spargi o cărămidă, dar amintirile frumoase rămân veșnic în mintea ta. Spor la treabă!